Bună seara! Bună seara cu Bună seara! iubire și bine ne-am regăsit, dragilor! Sper că suntem și live. Deocamdată nu văd niciun ochișor, niciun sufletel. O să mai aștept 2-3 secunde să văd pe cineva care se uită la noi. Îmi pare bine că suntem din nou împreună într-o nouă ediție a programului Live Interview, așa cum bună seara, uite, îmi spune Mihaela, bună seara, draga mea. Îți mulțumesc că ești aici alături de noi și pentru că ne-ai dat de veste că suntem live, că ne auzim, că ne vedem. Așadar, mă bucur că suntem din nou împreună într-o nouă ediție a programului meu de suflet și anume Live Interview, cu care vin în fiecare săptămână cu câte o temă importantă și cu câte un suflet drag mie. În seara aceasta am venit cu un subiect de suflet, cu un subiect frumos și cu un invitat super special. În seara aceasta am ales să vorbim despre puterea de a învinge este în interiorul tău. Ce înseamnă acest lucru? De fiecare, nu vreau să zic de fiecare dată, dar uneori viața ne pune în așa ipostaze când spunem că practic nu ne mai putem ridica de jos. Suntem uneori căzuți la pământ și așteptăm poate de fiecare dată să vină cineva să ne ridice, să vină acea persoană care să te împingă tot timpul de la spate. Ei, dragilor, nu de fiecare dată există acea persoană în jurul nostru. Dar ceea ce este bine să știți voi, puterea de a învinge orice problemă apare în viețile voastre se află mereu în interiorul vostru. Voi sunteți singurul vostru salvator, indiferent ce se întâmplă în viața voastră. Voi sunteți singurul vostru salvator, iar puterea de a învinge se află în interiorul vostru. O am alături de mine pe draga mea Consuela Ungureanu. Este un suflet minunat, un suflet special, un exemplu. Pentru mine, din punctul meu de vedere, este un exemplu de luptătoare, un exemplu că da, se poate, indiferent de ceea ce mi se întâmplă în viață, eu pot să reușesc. Am cunoscut-o în cadrul cursurilor de dezvoltare personală făcute cu Alina Șutu. Când am cunoscut-o pe Consuela în cadrul acestor programe de dezvoltare personală, și atunci era o femeie puternică, era o femeie veselă, era o femeie zâmbitoare cu o carismă extraordinară. Apoi, ulterior, după ce s-au încheiat aceste cursuri, fiecare a mers pe drumul nostru. Și la puțin timp am aflat că pe Consuela o încearcă o anumită încercare în viața ei. A venit așa o încercare despre care o să vorbească ea mai puțin. Dar ceea ce vreau eu să evidențiez este faptul că am văzut-o tot timpul veselă. Am văzut-o tot timpul cu zâmbetul pe buze, am văzut-o tot timpul radiind și chiar mă întrebam la un moment dat, nu poate să fie adevărat ceea ce am auzit, pentru că această femeie are o aură extraordinar de pozitivă și este un munte de putere. Dar mi-aș dori să o las pe dânsa să spună aceste lucruri. Eu i-am făcut doar așa un pic o introducere. Așadar, draga mea Consuela, mă bucur și îți mulțumesc cu iubire și cu recunoștință pentru faptul că mi-ai acceptat invitația să vii aici în seara asta alături de mine și să spui un pic din povestea vieții tale, să spui un pic din ceea ce ești tu și cine ești tu. Așadar, draga mea, pentru început, te rog să te prezinți și să spui cine este Consuela Ungureanu. Te rog.
Da, bună seara tuturor! Atât ție, Lăcrămioara, cu multă iubire și recunoștință. Îți mulțumesc că m-ai invitat în această emisiune. Sunt foarte emoționată, m-ai copleșit cu așa frumoasă introducere. Cu mare Și drag. mulțumesc și tuturor celor care o să ne asculte în seara asta. Pentru mine e ceva nou. Dar am mai intrat în live-uri, dar astăzi parcă e ceva mai, fiind primul meu live, e altceva. Pentru cei care nu mă cunosc, mă cheamă Consuela Ungureanu, am 49 de ani, sunt din Vaslui, dintr-un sătuc care se cheamă Brăhășoaia și chiar țin să-l spun, că mă mândresc cu acest sătuc cu oameni buni. Sunt divorțată. Anul ăsta s-a întâmplat să termina și divorțul. Sunt mamă a 2 copii minunați, o fată de 24 de ani și băiatul de 18 ani. Sunt o persoană care am lucrat în România în mai multe domenii, în confecții, ca gestionar și ca gestionar. Apoi am luat calea străinătății acum 10 ani, din diferite motive. Altădată mă gândesc, poate am greșit, dar totuși, pe de altă parte, zic că nu, e foarte bine, pentru că n-am greșit, că am ales să ies dintr-o relație toxică de acolo, să ies să iau viața în piept. Dacă a fost un semn, așa trebuie să se întâmple. A venit ca un semn în viața ta. Da. Eu mă mândresc acum pentru puterea care am avut-o să mă iau să plec, pentru că am înțeles că atunci nu aveam înțelepciunea pe care o am acum, dar totuși am știut să nu rămân acolo în mocirlă, să plec și să mă ajut și pe mine și să-mi ajut și copiii, ceea ce am realizat. Satisfacția mea asta este că am reușit să-i ajut, chiar dacă n-am putut să fiu lângă ei, măcar i-am ajutat financiar și au reușit și ei. Sunt un suflet. Am zis un suflet încercat de viață, pot să spun. Un suflet care vine în viețile lui. Da. Am înțeles că am venit pe lumea asta ca să experimentăm, să avem experiențele noastre. Eu pot să zic așa că sufletul meu a ales prea multe, dar tot el totodată a fost și foarte puternic și am trecut peste toate încercările vieții efectiv zâmbind și având credința în Dumnezeu că o să trec și peste, mereu am spus să trec și peste asta. Adică îmi iubesc sufletul meu. Acum am ajuns să-mi iubesc sufletul meu. Îl iubesc pe Dumnezeu din mine, care mi-a dat forță și putere dintotdeauna. Dintotdeauna mi-a dat forță și putere. Chiar dacă acum realizez lucrurile astea, înainte nu eram mulțumită. Dacă m-am rugat foarte mult în viața asta a mea, m-am rugat cu rugăciuni, dar n-am știut să mulțumesc niciodată. Abia acum am ajuns, după cursurile făcute de dezvoltare personală, și poate vi se pare ciudat că eu zic asta acum când am problema asta de sănătate, dar chiar o zic eu abia acum în sufletul meu sunt mai fericită. Adică abia acum am ajuns, știu să mulțumesc, am ajuns la recunoștință. Am ajuns să accept viața așa cum vine. Am ales, acum nu stau bine eu cu mine, nu mai fug de mine. Acum nu mai controlez, nu mai judec, fiecare avem greșelile noastre în viață. Dar tot ce vine rău, să termin ideea, tot ce vine rău vine și cu un bine în viața noastră
Și eu, din lecțiile care au fost în trecutul meu, am știut să-mi învăț lecțiile și am mers mai departe. Da, minunat. Minunat. Voiam să spun doar că sunt atât de multe persoane care ne urmăresc. Comentariile sunt foarte multe, merg foarte repede, nu o să reușesc să le citesc pe toate. Doamna Elena Ciobanu spune bună seara. Mihaela Ursaciuc, sunteți superbe. Bună seara. Dinaida spune recunoștința este cea mai puternică rugăciune. Iar Elena Ciobanu spune, draga mea surioară, un infinit de sănătate, clipe divine pline de sublim. Sunt foarte multe persoane care te apreciază cu el și care te iubesc și care sunt alături de tine. Și asta ar trebui să te facă și mai puternică. Chiar dacă tu ești un munte de putere, toate aceste persoane care te apreciază și văd în tine acel model, cum îl văd și eu, pentru mine ești un model și o spun asumat, ar trebui să-ți dea și mai mare putere. Ia spune-mi, te rog, ai spus că acum ești practic recunoscătoare pentru cele care s-au întâmplat în viața ta, pentru că ai învățat anumite chestii, ai început să lucrezi cu tine mai mult. Cum era viața ta, Consuela, înainte ca tu să mergi pe această cale a dezvoltării personale, ca să zic așa, pe calea sufletului tău? Cum era Consuela înainte de a descoperi acest mister din sufletul ei? Da. Consuela nici nu vrea să-și mai amintească cum a fost. Dar pentru că trebuie să o spun. Nu trebuie, nimic nu trebuie, doar dacă îți dorești nimic tu să trebuie. faci. Da. Pot să zic că am văzut, am stat numai în întuneric. Deci eu când m-am trezit, m-am uitat în urmă, așa, am văzut un film. Am stat numai în energia neputinței, a suferinței, a tristeței. De totdeauna am zâmbit, dar cred că era o mască așa din dragostea mea pentru oameni, ca să nu creadă lumea că eu că stau rău, ca să nu strâng buna dispoziție la cel din fața mea. Preferam să pun masca, să țin masca zâmbitoare, că la mine e totul ok, că sunt super fericită. Dar în interiorul meu plângea sufletul meu. Pentru că de mic copil, la 8 ani, am rămas fără tată. Deci n-am avut o copilărie fericită. Mama mea a rămas cu 4 copii. Eu am fost cea mai mică. O lupta să mă dea la școală la Vaslui. Din clasa 5-a am făcut naveta la Vaslui. Am terminat un liceu. Dar a fost foarte greu. La 20 de ani, tot la influența mamei, pentru că eram foarte necăjiți, am cunoscut o persoană care pentru dânsa mai mult era un bărbat bun, pentru că era ceferist, că stătea aproape de gară. M-am măritat cu persoana asta. Într-un an am avut 3 ani de căsnicie, cununie, nuntă și divorț. Deci în același an. Într-un an? Într-un an. Am trăit doar 3 luni cu el. Ok. Am avut o experiență foarte, foarte urâtă. Apoi, după ce m-am despărțit, nu-i că am mers din greșeală. După 9 luni m-am îndrăgostit de fostul meu soț și am sărit de la câmpuț. Așa se întâmplă. Când nu te schimbi tu în interior, până la urmă atrage aceeași persoană, nu? Numai că... Nu același bărbat, alt bărbat. Okay. Alt bărbat. Cu altă caroserie. Era care a fost soțul meu care... Același tipar, da. Adică nu mi-am învățat lecția să mai stau, să intrase în mine frica că eu cu cine
o să mă mai iei pe mine cineva? Ce zice lumea? Da. M-am recăsătorit și am mers așa 20 de ani, numai în supărare, în tristețe, cu gândul că nu fac nimic ce o să zică lumea. O greșeală foarte mare pe care o face toată lumea. De asta n-am nimic de ascuns. Chiar îmi deschis sufletul și spun absolut tot. Pentru că din ceea ce spun eu, poate să trezesc și alte femei, să nu fac aceeași greșeală care am făcut-o eu. Așa este. Când am plecat de micuț copil, Adrian, am avut probleme cu el de sănătate aici, nu dau prea multe detalii, pentru care mă cunosc mai de aproape, știu. Cât simți tu să spui, nu trebuie să spui mai mult de atâta. Dar ușor nu mi-a fost. Dar el a fost cu probleme de sănătate de micuț, dar n-am fost înțeleasă nici din partea familiei mele, nici din partea prea mult. Adică toată lumea zicea că nu știu eu să le duc, cu toate că, până la urmă, Lorena, tot eu, fata, am crescut-o. Apoi când am văzut pur și simplu că nu mai pot în România, m-am luat și am plecat. Am plecat, nu-mi pare rău, am avut diverse experiențe și aici, care mai urâte, care frumoase, dar important era banul, că reușesc să fac bani ca să trimit în țară, să aibă copiii mei. Da, dar am ajutat mulți bolnavi, am avut multe experiențe și aici, am avut de învățat, toate lecțiile astea m-au făcut mult mai puternică, dar am călcat mult pe sufletul meu. Deci eu am fost mereu în energia asta neputinței, când nu vedeam soluții pentru Adrian, ca să pot să mi-l ajut să fie bine. L-am dus, nu zic pe la 5 ani, am fost cu el prin Italia, în Iași, București, peste tot, nu îi se dădea niciun rezultat. Vina era numai a mea că nu știu eu să-l cresc. Eu aici am stat foarte rău în privința lui că nu vedeam soluții, cum aș putea să stau lângă dânsul, să-l ajut. Acum 3 ani, când avea el 15 ani, a început să facă niște crize de epilepsie. Okay. Soțul l-a dus la control așa, i s-a depistat o tumoare la cap. Abia atunci eu am fost înțeleasă de familie, pentru că ceva era la dânsul, dar era foarte ascunsă tumoarea asta și nu se vedea la creier. Da, nu vă zic câte am trecut și atunci, că o trebuie să mă duc în țară. Când m-am dus în țară, băiatul era la urgență la Iași, fata era la urgență la Vaslui, pentru că i crescut și ei tensiunea foarte mult și era și ea la urgență. Am trecut prin foarte multe cu el până l-am văzut operat. Apoi am stat cu dânsul 1 an de zile, apoi banii s-au dus, cât erau bani era și bine, când nu mai ești bun, că așa se întâmplă, trebuia să o iau din loc, iarăși. Am venit în Italia la o bătrânică, am muncit la ea 6 luni. În ziua în care am plecat, s-a stins bătrânica drept dimineața, am găsit-o moartă, asta anul trecut, acum 2 ani la Crăciun. M-am dus acasă, o lună de zile, când am ajuns acasă, o căzut la pat mama mea. Și după o lună am îngrijit-o și pe ea și după o lună s-a stins și ea. Deci s-au cam ținut lanț. Încercare după încercare. Da. Apoi eram atât de convinsă că eu mi-ajunge cât mi-am tras și cât mai ales fiind băiatul așa, nici prin cap mi-a trecut că e posibil să am și eu ceva. Cu toate că sănătatea mea, mă vedeam așa că obosesc foarte repede și nu înțelegeam de ce. Dar stai puțin că până acolo vreau să te mai întreb ceva. Scuză-mă că te-am întrerupt. Da, spune. Asta a fost
în acea perioadă a vieții tale, ca să zic așa, o perioadă plină de urcușuri, de coborâșuri și de încercări și de tot felul de probleme care veneau așa peste tine, fără să mai oprească, ca să zic așa. Da, Ei, da. cum ai ajuns tu, Consuela, cum ai ajuns tu să decizi că vrei să te cunoști, că vrei să afli acele DC-uri din viața ta? Că sunt sigură că te-ai întrebat de foarte multe ori de ce mi se întâmplă mie toate astea, pentru că toți ne întrebăm la un moment dat. Ei, Da, da. în momentul în care tu ai ales această cale a dezvoltării personale, ce a adus această dezvoltare? Ce schimbări a adus în interiorul tău, în familia ta, în viața ta, când tu ai decis să pui stop și să-ți acorzi poate ții mai multă atenție? Da, da. Foarte, foarte mult m-a ajutat dezvoltarea personală și chiar recomand, cred că cea mai mare bogăție ceea ce trebuie să facem noi pe lumea asta trebuie să ne descoperim pe noi, să ne cunoaștem pe noi, să lucrăm noi cu noi. Cu Alina am fost în programul Urmează Scalea, de acolo ne-am și cunoscut. Da. Pur și simplu de pe internet. Mi-a sărit în ochi așa Alina Șutu. Eu habar n-avem de coaching din astea, habar n-avem. Dar am intrat, m-am înscris la dânsa, am văzut prețul tot și am simțit că sufletul meu îmi zicea să dau. Chiar știu că să mă duc către ea. Chiar aveam o prietenă și când i-am zis și tu ești, cum să dai atâția bani la una pe internet că nici nu o cunoști, nici... Dar am simțit că atunci, pentru prima dată, m-am gândit și la mine. Am zis, dar câți bani n-am trimis eu acasă? Câți bani? Și nu știu cât au fost dirijați așa corect pentru familie, toți banii care i-am trimis. Și oare pentru mine nu pot să dau o sumă ca să mă ajut cumva, să mă ajut că vedeam că totul mergea rău. Mi s-a dus gândul că o soluție trebuie să fie. N-am cum să stau, zic, ce fac? Stau o viață de acum să-mi plâng de milă. Nu, trebuie să fac ceva. Și atunci am intrat în cursul ăsta, Urmează Scalea. Știu că îmi dădea răspunsuri la multe. Pentru mine au fost foarte multe conștientizări. Pentru că eu, înainte de curs, am început să ascult așa pe Nicolina Gheorghiță, n-am să uit niciodată. Cu dânsa am început eu am început să o ascult foarte mult. Și când am văzut că îmi dă multe răspunsuri, am început să am vise, am început să te regăsești în poveștile acelea pe care le spunea. Da, m-am regăsit în multe povești ale și atunci mi-am dat seama cât de rău mi-am făcut eu mie însumi. Eu. Deci nu dau vina pe nimeni. Eu sunt responsabilă pentru viața mea. Când am început să vorbesc cu o bătrână aici în Italia, îmi spunea, ești responsabilă și nu înțelegeam și voia să zică. Abia acum înțeleg, sunt responsabil pe viața mea, că noi suntem ceia care acceptăm ca anumite persoane să comporte urât cu noi. Pentru că noi, oamenii își permit atât cât tu le permiți. Și eu am permis. Am permis prea mult. Că așa și de atunci pot să zic că am dat filmul vieții înapoi, am văzut peste tot cum mi-am făcut, cât de mult am greșit, cum nu m-am ajutat, cum am căutat iubirii, cum am cerșit iubirii. Am cerșit. Nu te-ai iubit. Și pentru că eu nu știam că eu sunt iubire. Eu sunt iubire. Da. Eu aveam de unde să dăruiesc. Am suferit foarte mult, foarte mult și chiar îmi doresc. Deci când am câștigat cursul Urmează Scalea, am fost foarte fericită. Alina ne-a pus în program să facem o poveste a vieții noastre
Eu am scris în povestea vieții mele că îmi doresc foarte mult ca să ajut omenirea, să ajut femeile care suferă Doamne ajută, relații, să fiu un far de lumină, ca dacă din greșelile mele ele să învețe, să iubească, să se prețuiască. Ceea ce n-am făcut eu, să-și vadă valoarea din ele, să-și vadă puterea este în ele, să nu mai găsească atâtea motive pentru copii, că dacă copiii stau într-un mediu ostil, noi că cresc foarte bine. Atunci când am dat interviu pentru că eu am câștigat și am mulțumit lui Alina și vouă tuturor că m-ați votat. Nu? Da. Atunci mi-a venit și răspunsul la biopsie că am un cancer malign. Atunci, cum ai primit tu această veste? Practic a fost una dintre, cred că, cele mai mari încercări ale vieții tale de până acum. Cum ai primit-o? Cum ai reacționat având deja cunoștințe despre dezvoltarea personală? Pentru că este o foarte mare diferență pentru o persoană care nu știe absolut nimic despre această dezvoltare personală și între o persoană care e evoluată, care s-a trezit, care știe ce înseamnă acest lucru. Da. Foarte mare. Eu îi mulțumesc lui Dumnezeu că m-a trezit, că dacă eu n-aș fi făcut cursurile cu Alina, nu știu cum aș fi, nu cred că aș fi fost acum aici cu voi. Pentru că atunci când nu ai cunoaștere de sine, nu știi cum să înfrunți situația și multă lume moare de frica de cancer, nu de cancer în sine, de frica de cancer. Și a medicilor care din păcate nu sunt foarte empatici și îți spun direct în față, mai ai de trăit până mi-au zis 6 luni. Deci trebuia să mor în decembrie, Trebuia să mor în decembrie, dar am uitat. Uite, vezi, asta îmi place mie la tine. Asta îmi place la tine, spiritul ăsta pe care l-ai tu și, cum să zic, forța asta interioară. Nu te dai bătută. Asta, pentru mine, ești un exemplu numărul 1. Felicitări. Da. Păi să nu credeți că n-am trecut. Am trecut prin iad cu chimioterapia asta. Dar Dumnezeu are ultimul cuvânt. Deci nu are cum să știe medici. Indiferent ce văd ei acolo în aparatele lor, ce tumoarea. Eu prima dată când mi-au zis, să știți că nu m-au disperat foarte tare. Bine, uimită am rămas că știam absolut tot despre cancer, de la băiet, m-am supărat o leacă așa cu Dumnezeu, că am zis, Doamne, dar iară mi-ai dat și eu acum, că întotdeauna am zis, dacă mi-ai dat un băiet cu problemele astea de sănătate, deci nu mi-ai dat și un bărbat care să mă ajute în creșterea lui, care să gândească altfel. N-aveai nevoie de el. Bine că n-aveam, până la urmă, un preot mi-a zis că, păi, da, că eu am zis că dacă e o cruce, de ce mi-o dat 2? Și zice, păi dacă nu era prima cruce, nu mai era nici a doua, adică într-un fel e ereditar. Dar chiar așa. Cred că toate aceste lucruri în viața noastră, Consuela, tu acum știi, având aceste cunoștințe de dezvoltare personală, ție ți s-a întâmplat exact după ce ai terminat cursul cu Alina. A fost practic ca un prag pe care tu a trebuit să-l treci într-o altă dimensiune a ta, pentru creșterea și dezvoltarea ta. Pentru că eu sunt sigură că tu ai învățat foarte multe lecții din această perioadă și ți-a trimis Dumnezeu în viața ta foarte multe persoane de la care ai avut foarte multe lucruri de învățat. Exact, da. Și pentru asta mulțumesc neîncetat lui Dumnezeu că deodată viața mea s-a schimbat. Deodată au plecat toate persoanele care erau negative în viața mea și au venit persoane înțelepte, persoane pozitive, care mi-au dăruit iubire necondiționat, de la care
fără așteptări. Deci întotdeauna eu zic că Dumnezeu așa m-a pregătit pentru tot și am avut eu în viața asta. Numai că acum sunt conștientă și văd, dar înainte nu vedeam. Adică poate și înainte, el a fost cu mine mereu, numai că eu nu mi-am ascultat intuiția. Am călcat pe sufletul meu. Dacă eu poate ascultam, sunt foarte multe. În capul meu s-au gravate informații și parcă așa aș vrea să le zic pe toate. Dar important e că eu atunci n-am căzut imediat în depresie. Eu pe acolo când m-am dus cu... Nu, voiam să zic așa de la cursul lui Alina. Eu am scris, am povestea vieții mele, am scris, pentru că nu prea mă simțeam bine, am scris că vreau să-mi fac controale anul ăsta, deci anul trecut. Mai desi, îmi aduc aminte când ai spus. Da. Ai văzut cum ai plantat sămânța acolo? Da. Și cumva am cunoscut-o și pe Alunița Oltean, care lucrează la o... Este aici cu noi. Da, îi mulțumesc. Îi mulțumesc din suflet. Ea și Alina pentru mine sunt un ajutor divin. Că în perioada aceea ea m-a ajutat cu un tratament de detoxifiere pentru organism și pur și simplu atunci mi s-a depistat boala. Și în momentul în care eu eram cu bătrâna și stăteam în spatele ei la baie, că aveam o bătrână foarte cu multă răbdare, trebuia să fiu cu dânsa, stăteam în baie o oră, că se cremea peste tot. Când eu am zis, Doamne, eu pot mai mult, dar cât mai stau aici? Abia atunci, atunci cred că Universul m-a auzit, atunci Dumnezeu m-a auzit și a început să le așeze pe toate în ordine divină. Eu acum... Da, eu am început să lucrez cu afirmația corpul meu este sănătos, mintea mintea genială și sufletul liniștit. Deci afirmația asta o scriam eu. N-am apucat să o scriu 21 de zile, că m-a luat salvarea. Deci totul a fost am creat eu. Eu zic că am creat tot și o să decreez. Ai pus o sămânță când ai spus că îmi doresc ca anul ăsta, că îmi aduc foarte bine aminte când ai vorbit pe cameră atunci în cursul Alinei, ai spus că îmi setez intenția sau îmi doresc, nu mai aduc aminte exact cum ai formulat tu, dar atâta rețin că ai spus că vreau să am grijă mai mult de sănătatea mea, să-mi fac mai multe analize. Asta am reținut-o și o rețin. Da. Și vezi, acea sămânță practic a dat un rod, dar s-a manifestat foarte, foarte repede. S-a manifestat foarte repede, dar să știți că a fost foarte bine. Deci de asta eu spun mereu că mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a scos-o pe Alina șutul în cale și pe Alunița Oltean. Pentru că Alunița cu detoxifierea m-a ajutat nu vreau să fac reclamă, cu ciuper, că de fapt aia mi-a depistat imediat tumoarea, că mi-a dat în hemoragie. Și Alina m-a ajutat să conștientizez cine sunt eu, să mă cunosc pe mine, să-mi cunosc puterea personală. Mi-a deschis foarte mult ochii și îi mulțumesc pe această cale și lui Alina, pentru că eu când eram după hemoragie, după ce am aflat că am un cancer și malign la uter, eu în loc să-mi iau medicale, eu încă mai lucram, deși am mai lucrat vreo 2 luni de zile. Și Alina zice, eu am zis, eu acum mă iubesc, Alina, o să am grijă. Și ea zice, dar cum te iubești? Consela, tu vezi că încă mai ești la locul de muncă și tu pierzi pipi, ai hemoragie și totuși stai acolo, deși nu ți iei imediat un medical. Și apoi, și atunci am realizat eu că Consela o iei tu, că gata, te iubești, asta nu iubire de sine. Iubire de sine e atunci când acționezi spre binele tău. Corect. Nu? Că până la urmă multă lume zice să iubești, că mi-am luat parfum de milioane, mă iubesc, că mi-am luat jantă de la nu știu eu ce firmă.
Nu, asta nu e iubire de sine. Iubirea de sine e atunci când te iubești pe tine, N-ai când grijă de tine, conștient, când îți acorzi atenția cuvenită. da, când conștientizezi că dacă tu stai bine, poți să ajuți și pe alții. Nu, eu o viață am suferit, dar cunoașterea de sine m-a ajutat și în privința lui Adiță, pentru că eu permanent ziceam cum am să fac, vreau să-l salvez, o făcut și el 10 clasă, până la urmă a terminat, dar credeam că eu pot fi salvatorul lui. Abia acum am înțeles că el are experiența lui în viață, el până nu să realizeze, el n-a să conștientizeze, eu n-am cum din exterior să-l ajut eu, cum în privința cu să ții o dietă și multe altele. Atunci când am aflat, eu primul gând a fost ce mă fac eu, că trebuie când eram pe Cracan acolo, am zis și că eu trebuia, asta am aflat în iunie, pe 1 iunie, eu voiam să mă duc în iulie în țară. Da, mi-amintesc. Băiatul avea nevoie. Da, avea nevoie de mine și primul lucru care a fost când mi-a zis doctorul, am zis ce mă fac, că trebuia să plec în țară, să-l ajut pe... Și atunci el s-a uitat la mine și a zis, mama, acum îi trebuie, a venit momentul să te ocupi de tine, acum. Lasă băiet, lasă... Da. Și apoi de acolo a pornit calvarul cu toată chimioterapia. A fost... Eu m-am mai ajutat și cu tratament naturist. Ușor nu mi-a fost și când a căzut părul, n-am avut toate simptomele, dar am stat. Au fost momente când am stat atât de rău, mai ales și ultima dată am mai avut și COVID. Am zis că chiar am ajuns iarăși la urgență. Te apreciez foarte mult pentru faptul că nu ai renunțat niciodată să zâmbești. Cel puțin ceea ce am văzut eu pe Facebook, ceea ce am văzut eu că tu afișai tot timpul și nu era o mască, pentru că chestiile astea se simt la un moment dat, se cunosc, îți dai seama. Atâta pozitivism cât am văzut la tine și atâta dorință de a trăi, chiar și din postările tale pe care le făceai uneori despre viață, te iubesc, vreau să te trăiesc frumos. Mi-aduc aminte că făceai postări de genul acesta. Îmi spuneam uneori cât de puternică este femeia aceasta. Extraordinar. Deci, da, lăcrămioara, pentru că au trecut 50 de ani și n-am știut să trăiesc. Și când ești în momente din astea, când îți spune doctorul că eu sunt metastază, sunt în ultimul grad, mi s-a extins metastaza, tumoarea, o am și la spate, metastază osoasă, am dureri mari de spate, o să urmeze să mă operez sau să fac radioterapie. Nu-i tot roz, dar pe mine mă ține puternică viața din mine. Adică eu știu că sunt viață și viața lucrează în favoarea vieții. Adică Dumnezeu din totdeauna. Dar oare a trebuit să treci prin toate chestiile astea pentru a aprecia viața mai mult? În cazul meu, da. De asta mi-aș dori așa ca toată lumea care ascultă să se întrebe, măcar să-și pui mereu întrebarea cine sunt eu. Că apoi universul începe să-și le dă răspunsuri. Să încerce să-și ia timp pentru ele, să se descopere, să facă un curs de dezvoltare personală. Eu n-am crezut în psihologi, nu. Știți cum era mentalitatea la noi, că dacă te duci la un psiholog, ești nebun. Dar nu este așa. No. Un psiholog, eu am... Deci visul meu a fost să fac și eu ca voi, cum ați ajuns voi, toate colegile mele, să zic așa, ați făcut Academia. Asta mi-am dorit și eu și oricum, poate tot am să fac. Ai răbdare, că nu se știe ce-ți aduce viitorul.
Eu am făcut sesiuni 1-la-1 și cu tine, am făcut și cu Maria Gingiu, cu Aurica Budu. Pe mine m-a ajutat foarte mult sesiunile astea. Pentru că contează când stai de vorbă cu o persoană și care nu-ți dă sfatul, îți pune întrebarea care trebuie să o pună și atunci tu conștientizezi și îți dai seama pe unde ai blocaje. La mine au fost foarte multe blocaje și încă mai sunt, încă mai am de lucrat cu mine, dar foarte multe convingeri limitative, dar ceea ce m-a ajutat cel mai mult... Cum? Am spus că le vei depăși pe toate, că ești puternică și ești acum am învățat să iubesc clipa. Am învățat să fiecare secundă să-i mulțumesc lui Dumnezeu că sunt și nu mai am îngrijorările pentru ziua de mâine sau să mă mai duc așa mult în trecut să mă întristez. Pentru că doar azi contează, doar azi. Vai, dacă ai ști ce mesaje frumoase ai mesaje extraordinare. Îmi pare rău că nu le pot citi pe toate, dar după ce să încheiem live-ul, o să vă răspundem fiecare în parte. Doamna Daniela Țopa scrie: Consuela, ți-am zis că tu vei reuși și așa este, suflet minunat și puternic. Doamna Anastasia Felicia spune: sunt așa mândră că te cunosc, ești un exemplu. Și doamna Angela Tănase ne salută, bună seara. Ești un exemplu. Deci tu ai spus că ți-ai dorit atunci când ai scris povestea vieții tale să ajungi un far de lumină pentru alte persoane care au nevoie de ajutorul tău. Eu îți zic că tu ești deja un far de lumină. Ești deja un far de lumină și ești un exemplu pentru foarte, foarte multe persoane care poate acum sunt căzute, poate care acum sunt pe un pat de spital. Ești acea speranță care o poți da fiecăreia dintre noi, femeile, și nu doar femeilor, chiar și bărbaților, care poate acum se află în suferință. Să crezi foarte mult în puterea ta interioară, pentru că chiar și toate aceste cursuri de dezvoltare personală și toate aceste persoane care au fost acolo în spatele tău, te-au încurajat, da? Te-au ridicat de jos. Să știi, draga mea, că tu ai făcut totul. Tu, prin puterea ta interioară, pentru că chiar dacă este cineva lângă noi, stă o perioadă și apoi pleacă, dar tu rămâi cu tine. Tu rămâi cu sufletul tău. Și dacă tu nu ești suficient de puternică încât să-ți spui pot să reușesc, îmi doresc să trăiesc viața aceasta minunată. În momentul în care tu îți spui și crezi cu ardoare în chestia asta, se întâmplă. Așa că sunt mândră de tine că ai reușit să faci acest pas uriaș și eu îl văd ca un prag către evoluția ta. Așa zic și eu. Că până la urmă, eu cred că Dumnezeu nu mă treză spiritual, mă treză cu un scop, nu? Eu cred că o să-mi găsesc. Trebuie să-mi găsesc menirea mea pe pământ. Nu, nici pe departe, nu mă gândesc. Cu puterea minții, eu zic că o să mă vindec. Eu salvatorul meu. Adică mai fac și chimioterapie, ce zic ei, dar eu cu puterea minții și a lui Dumnezeu din mine o să reușesc să mă vindec, să mă curăț trupul ăsta. Ai reușit deja. Corpul, am reușit. Pot zic că am reușit, că nu s-a întâmplat așa cum au zis ei. Că foarte multe persoane care sunt la fel ca mine și care le cunosc de pe un site ca persoane care au cancer, sunt la pat. Ele mai vorbesc cu ele pe Messenger, îmi mulțumesc foarte mult pentru încurajări, pentru și eu le văd gândirea. Dar și cu ajutorul medicilor, totul împreună. Eu zic că
o să reușesc. Până la urmă eu am creat, dacă am fost crescut în mediu ostil, de mic copil, n-am văzut, n-am știut și iubirea, am mers din căsnicie în căsnicie numai eșecuri, am fost înconjurată mereu de persoane. Știți cum să spune? Mare grijă cu cine stați, că dacă stați cu găinile, cotcodășiți, dacă stați cu vâlturi, zburați. Așa că eu zic că merit să trăiesc în continuare. Merit să trăiesc, că am... Da, și până la urmă toată lumea, este un drept divin al nostru să fim toți sănătoși și fericiți. Și dacă nu și să stăm împreună cu persoanele cu care simțim noi că rezonăm. Că până la urmă totul este. Nimeni nu-i prost, nimeni nu-i deștept. Suntem noi care etichetăm persoanele. Dar persoanele au exact. Fiecare la câte un nivel de conștiință și până la urmă suntem suflete venite pe pământ, suntem aceleași picături din același ocean. Wow. Și când ajungi să te redescoperi, e cel mai minunat lucru, pentru că atunci începi să nu te mai deranjează nimica din exterior. E problema lor și ea și cred despre tine, e problema. Eu foarte mult am suferit în viață pentru ce zice lumea. Acum, dacă mă vedeți că am ieșit și fără perucă, fără nimic și se relaxat în a vorbi așa, nu mă mai interesează absolut deloc ce zice lumea. Pentru că eu îmi cunosc valoarea. Eu știu că sunt o valoare, că sunt o fiică de al lui Dumnezeu, nu? Și Dumnezeu își iubește propria creație. Și ne iubește pe noi toate. Și eu te iubesc. Și iubesc toate persoanele care mi-au fost alături, le mulțumesc din suflet, cu iubire, multă recunoștință și îmi doresc din tot sufletul meu ca ele să ajungă să fie regina vieții lor. Asta voiam să te rog acum la sfârșit, să transmiți tu niște gânduri de încurajare, pentru că sunt foarte multe persoane care au nevoie acum de aceste cuvinte de încurajare din partea ta. Păi da, să vă zic din experiența mea proprie, cum fac eu. Deci Consela când se trezește dimineață, o dor toate cele o dor, asta este metastază osoasă, oasele mă dor, obosesc când fac 3 pași. Dar vorbesc cu mine. Primul lucru care îl fac, că mă ridic și mă duc în baie, apoi mă uit în oglindă. Mă conectez cu mine. Consela, te iubesc. Am încredere în tine. Știu că poți și vei reuși. Asta am învățat-o și eu de la altcineva. Și de la Aurica Budu. Cu ajutorul afirmațiilor mă ajut foarte mult. Și asta vreau să îndemn și persoanele care acum mă privesc. Să aveți încredere în voi. Cel mai mult să aveți încredere în voi și în puterea voastră interioară. Dacă la prima oră te-ai conectat cu tine, te uiți în oglindă și nu să-ți vezi defectele, te conectezi cu tine, efectiv te uiți în ochii tăi și îți propui că pe ziua respectivă reușești și poți, nimic nu stă în cale, chiar poți în ziua aia. Când după asta eu îmi fac recunoștința de dimineață, ascult diverse de pe YouTube, diverse persoane, îmi place foarte mult și de la Aurica Budu și de la ascult și de la Ramona și de la Alina, mai multe, în fiecare dimineață le învârt așa, dar recunoștința. Mulțumesc în primul rând lui Dumnezeu că sunt în viață, că trebuie să mulțumim pentru asta, că suntem în viață, că ne-o dat în dar încă o zi. Da. Să nu, ce am zis, să aibă încredere în ele, da? Să fie recunoscătoare pentru tot ce au, să vadă partea bună care o au, că noi așa suntem învățate cam să vedem partea lipsă care este și nu știm să mulțumim pentru ceea ce avem. Dar faptul că suntem sănătoase, suntem cele mai bogate
în primul rând, pentru sănătate, să mulțumiți. Să mulțumiți pentru orice organ a corpului vostru, pentru că sunt mulți care poate nu au o mână sau nu au un picior sau... ce aș putea să le mai zic? Să se aprecieze, să se iubească, să se venereze, să se adore, să nu aștepte de la persoana de lângă el o floare de lângă ea. Dacă nu i-o dă, mergeți și vă cumpărați. Celebrați-vă pentru cine sunteți. Nu aveți idee cât de frumoase sunteți, cât de mult vă iubește Dumnezeu, pentru că sunteți creația Lui. Nu are cum. Noi foarte mult dăm vina imediat, așa o vrut Dumnezeu. Nu a vrut Dumnezeu nimic. Suntem noi care ne creăm realitatea noastră. Noi ne creăm viața. Noi suntem regizorul vieții noastre. Așa este, Consuela. Așa este, ești minunată. Prin tot ceea ce ai spus, ai transmis atâta energie pozitivă. Te-ai blocat? Te-am pierdut puțin? Da, mă bucur, nu te mai vedeam, s-a întâmplat nu știu ce. Tu mă auzi? Ești un pic blocată, gata, ți-ai revenit. E ok. Da. Ce voiam să spun, deci am început să spun că prin tot ceea ce ai spus, ai transmis atât de multă energie pozitivă și ai transmis atât de multă lumină și atât de multă iubire și atât de multă, cum să spun, curaj pentru persoanele care sunt bolnave. Pentru că în primul rând trebuie să ai curaj și să crezi în acea putere interioară pe care o ai. Iar eu îți mulțumesc pentru omul care ești. Îți mulțumesc pentru faptul că ai apărut în viața mea, pentru faptul că te-am cunoscut, pentru faptul că mi-ai dat o lecție de viață, că ne dai nouă tuturor în seara asta o lecție de viață. Îți mulțumesc pentru că ai acceptat invitația mea și ai avut acest curaj să vii aici în fața a mii de oameni. Te-ai arătat așa cum ești tu, autentică, fără mască, fără perucă, fără nimic. Este un lucru foarte mare, un lucru de apreciat pe care nu multe femei îl fac, de curaj în primul rând și de iubire de sine. Îți mulțumesc pentru faptul că strălucești atât de frumos și umpli cu atâta iubire și cu atâta bunătate acest ecran. Ești minunată. Mulțumesc cu iubire și recunoștință pentru toate vorbile tale frumoase și eu îți mulțumesc că m-ai invitat în această emisiune. O să-ți minte toată viața că e primul meu interviu și sunt sigură că o să mai fie și altele de acum înainte. Ce să zic? Am avut emoții la început, să știi, foarte, foarte mari, apoi am început, dar cred... Acum, de când am început să vorbesc de dezvoltare personală, imediat mi s-a ridicat vibrația. Pentru că este normal, când vorbim despre suferință, chiar dacă zic eu că-s vindecată pe total, nu sunt, și atunci apar și emoțiile alea, că îți amintești prin ce ai trecut. Dar ce este cel mai important e și iubirea de sine și iertarea de sine. Eu am reușit să mă iert pentru că n-am știut să mă iubesc la timpul potrivit, n-am știut să mă pun pe primul loc, că n-am știut, atât am știut la timpul ăla. Dar mă bucur foarte mult pentru voi care ați fost colegile mele, foarte multe tinerele. Am zis bravo vouă că din timp ați început să vă cunoașteți și chiar o văd și pe fata mea, Lorena, că și ea a început cu dezvoltarea personală și îmi place foarte mult. Prea tineric așa, adică este o diferență foarte mare dintre noi două. Consider că această dezvoltare personală vine cumva după o anumită experiență de viață. Trebuie să ai cumva
înmagazinat în niște trăiri, în niște evenimente din viața ta ca să-ți dai seama, să te duci către dezvoltare personală. Așa că... dar oricum ești mult mai tânăr ca mine, dar sunt și care chiar din timp au început să se cunoască și bravo lor, pentru că altfel or să știi să înfrunte viața. Pentru că atunci când începi să pui atenția numai pe tine, tare bine. Adică nu mai ajungi să controlezi totul, să judeci totul din jur, să pui tu etichete, nu, eu acum dacă se mai întâmplă așa o ceartă, să zic, între mine și cineva, imediat mă gândesc la mine și am de învățat de aici, cu ce am greșit, de ce am atras persoana asta în viața mea, adică e foarte bine când începi să te cunoști pe tine, te simți bogat, că ești fericit cu tine însuți și nu mai ai nevoie de apreciere, de iubire, de absolut nimic, dar până la urmă, când începi, ăsta e tot secretul, când începi să te respecti tu și să te iubești tu, atunci apar și oamenii care te iubesc. Pentru că dacă eu știu despre mine că sunt puternică, nu recunosc că am mai și căzut, să știți că am mai și bocit, dar puțin tel, pentru că mi-am dat seama că fac dredi cap degeaba, așa, zis, dar nu destul te doare spatele, trebuie să te mai doară și capul. Așa este, Consuela. Așa că, da. Cred că ora a trecut, nu? Nu, stai, eu mulțumesc Noi aici avem așa o conversație liberă, nu avem cu oră, cu minut. Oamenii se bucură de ceea ce le spui. Ai foarte multe comentarii, foarte multe doamni au fost prezente alături de noi. Uite, Lili spune, doamna Consuela, sunteți foarte frumoasă, aveți un suflet frumos, mulțumesc cu recunoștință pentru tot. Elena Ciobanu, cred că este sora ta, nu? Da, da. Ești super minunată, Elena. Te iubesc, suflet divin. Așa-ți spune. Și eu o iubesc. Da, Mihaela, și eu o iubesc foarte mult. Cu recunoștință amândurora, sunteți minunate. Nicoleta Popa spune, vă îmbrățișez pe amândouă. Deci foarte multe doamne, foarte multe suflete au fost în seara asta alături de noi și sunt sigură că au avut foarte multe lucruri de învățat de la tine. Pentru că, așa cum am spus, ești un exemplu pentru noi toate. Da, eu mă bucur să aud asta, mă bucur mult că au fost aproape de noi multe doamne și le îmbrățișez cu sufletul, le mulțumesc, le iubesc și aș vrea ca eu ceea ce am spus, așa ca un sfat, să acționeze, să acționeze, că acțiunea face diferența, că degeaba spunem am să fac, am să trec, dacă nu facem, degeaba zicem și nu facem. Eu mi-aș fi dorit să poată fi live-ul ăsta și pe pagina mea, dar... O să se termină, o să fie și pe pagina ta. Da, o să fie înregistrarea și care vrea să se uite, să se uite. Da, și eu sunt curioasă să-l revăd, să văd ce au spus pe aici, că la un moment dat la început nu știu ce mai zic. Să vezi cât de minunat ai fost. Asta e. Iertați-mă dacă am greșit cu ceva, dar... Și eu vă mulțumesc cu iubire și cu recunoștință pentru faptul că ați fost și în seara asta aici alături de noi, alături de mine, alături de noi, pentru faptul că o susțineți pe Consuela, pentru faptul că sunteți alături de ea și ați fost încă de la început, de când a avut ea nevoie mai mare de oameni în jurul ei. Vă mulțumesc că veniți aici de fiecare dată când vin eu cu câte un suflet și sunteți aici alături de mine, că mă susțineți și pe mine, că mă apreciați. Vă mulțumesc pentru bunătatea sufletelor voastre și pentru faptul că existați în viața mea. Vă doresc o seară minunată, o seară binecuvântată în familiile voastre, alături de oamenii dragi sufletelor voastre. Și nu uitați, dragilor, puterea de a învinge se află mereu în interiorul vostru. Vă iubesc!
O seară binecuvântată!